urmări prima repriză, trebuie să spunem că a fost un joc destul de frumos, destul de viu. Timișoara a atacat mai mult, a dominat mai mult și a și creat mai multe ocazii. Iată acum, da, respingem, Ionuț s-a respins. Putre. Putre este capitanul echipei Atletico Madrid, cunoscut internațional portughez. Pe numele întreg, Paulo Jorge dos Santos. Ion Timofte se apropie de minge, trage. Tras frumos, dar fără mari probleme pentru portarul Abel. A câștigat mingea. Și iată banca echipei noastre. Politehnica Timișoara. Uite, în ridicarea acestei echipe fără nume sonore la acest prag al participării într-o competiție europeană. Octavian Popescu. Centrare, Timofte. Superbă reluarea lui Timofte cu piciorul stâng. Foarte frumoasă reluare, iată avem faza, centrarea lui Octavian Popescu și urmăriți-l pe Timofte din prima. Foarte frumos, încă o dată. În regia de transmisie a colegul nostru Sebastian Borode, această fază foarte frumoasă. Atletico se prezintă cu ambele schimbări făcute. Nu, aceasta e prima schimbare la ei și noi tot o schimbare avem. Noi am făcut-o obligați de accidentarea lui Varga. Antrenorul Ivici, determinat de randamentul echipei sale. Centrare foarte bună și 2-0! 2-0 pentru Poli Timișoara. A centrat Vlaicu superb de partea dreaptă. Aveți în reluare această fază. A scăpat de Juan Carlos. Centrare, Abel a vrut să intervină. Nu a reușit și Octavian Popescu, autorul golului. 2-0, Poli Timișoara, Atletico Madrid. Încă o dată reluare. Cu camera din spatele porții. Frumos, un gol frumos. Un gol din acțiune, un gol meritat de timișoreni. 2-0. Încă o reluare. Pentru frumusețea golului merită centrarea lui Vlaicu și golul înscris de Octavian Popescu. O culoare a încrederii, a bucuriei. Frumoasă galeria Timișoarei. Luptă destul de aspră între China și Juan Carlos. Și nu totdeauna cu mijloacele cele mai corecte din partea spaniolului. Vlaicu, urmărit de Rodax pe tot terenul. A păstrat controlul mingii Andreas Rosenblum. Vlaicu. Haide. Centrare. Vine din nou Octavian Popescu. Da, Poli conduce celebra echipa Atletico Madrid aici la Timișoara. Astăzi, 19 septembrie, cu 2-0, într-un joc frumos. Un joc care sperăm că vă place și dumneavoastră, stimați telespectatori. După acest al doilea gol, spaniolii nu prea au mai trecut de jumătatea terenului. Timofte. Solo Sabal, din nou corner. Da, sunt puțin cam descumpăniți cei de la Atletico Madrid. Echipă cu mare firmă, dar care, iată, este obligată să recunoască, cel puțin până acum, superioritatea de concepție tehnică, tactică, de efort nedrămuit a formației noastre Politehnica Timișoara.
Lovitură liberă pentru Atletico. Oh! Iată o scăpare. Și Baltasar a trimis pe lângă poartă.